8 role la doar 12 lei și 99 de bani. Detalii în magazine și pe oșan.ro. Premieră medicală în Columbia. Medicii veterinari au realizat o intervenție chirurgicală complexă la ochi pentru Cassandra, o acvilă de munte în vârstă de 45 de ani. Pasărea suferea de cataractă, nu mai putea vedea clar și nu se putea hrăni singură. Așa că naripata a fost supusă unei proceduri delicate ce folosește ultrasunetele pentru îndepărtarea cristalinului afectat. Intervenția a durat 3 ore și a fost un succes. Potrivit veterinarilor columbieni, în cel mult 24 de ore pasărea își va recăpăta vederea. Din cauza vânătorii și a distrugerii habitatului, acvila de munte este o specie aflată pe cale de dispariție. Noi trecem acum la știrile din sport alături de Corina Caragea. Bună seara, Corina! Bună seara, Andreea! Bună seara tuturor! Un român se transformă în Forrest Gump dacă FCSB de lovitura la Lyon. Deci a plecat Edi Ordănescu de la Națională. UEFA schimbă regulamentul după scandalul din ligă de la Atletico cu Real. Și cine este campioana din România care a bătut recordul cu un deget rupt? Vedem la sport. 20.000 de euro de om pentru o minune la Lyon. FCSB e gata pentru un meci mare în Europa. UEFA schimbă regulamentul după scandalul uriaș de la Madrid. Reacția românilor după golul din penalti anulat de VAR. Cum a ajuns Edi Ordănescu să se despartă de Națională și de ce n-a semnat cu arabii? Dinastia Petre la Dinamo ajunge la a 3-a generație. Copilul pregătit să ia titlul. Povestea primarului din Lyon care vorbește românește. Dacă FCSB se califică, românii vor sărbători în piața construită de Napoleon. Craiova va avea cea mai tânără galerie din play-off. 5.000 de copii vor striga pentru Mitriță și Bancu. O româncă este atletă model. Cu un deget rupt, ea a bătut un record vechi de 30 de ani. Meci de coșmar pentru un portar din Brazilia. Cum a profitat fosta echipa lui Ronaldinho. Un luptător român o ia pe urmele miliardarilor din America. Succesul din garaj. Și a înlocuit bâta de baseball cu sabia de samurai pentru o demonstrație inedită. Cum stăm cu vremea, ne spune Magda Pălimariu. Bună seara, Magda! Bună seara, Andreea! Bună seara tuturor! Atmosfera se mai liniștește în această noapte. Atenționările de vânt se restrâng în zonele montane și o să avem un cod galben în aceste regiuni. Vor fi rafale de 80 de km pe oră, dar pe creste vântul o să bată cu 100 de km pe oră. Iar pentru mâine a fost emis un cod galben de vânt puternic. Aici se vor atinge viteze de 60 de km pe oră. La munte vântul o să bată și mai tare, dar cu detaliile vă aștept imediat după sport. Mulțumesc, Magda, doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Pe site-ul nostru știrile.pro.tv.ro găsiți toate informațiile momentului. La ProTV după sport și vreme urmează Las Fierbinți. Ne revedem mâine la ora 19. O seară excelentă tuturor!